Talent versus muncă. Aici sunt poate multe de remarcat. Tu, de la începuturile carierei tale cu sportivii noștri, sunt convinsă că ai avut toate exemplele. Da, deci experiența mea ca antrenor a dovedit niște lucruri. Că cei mai buni sportivi au fost cei care au muncit, nu cei care au fost talentați. Și asta s-a dovedit și în viața de toate zilele. Deci așa cum sunt jucătorii, cel puțin asta am observat, în teren, așa sunt și în viața de toate zilele. Pentru că această ambiție, da, a dus foarte mult sau a făcut foarte mult pentru unii jucători. N-au fost poate din punct de vedere tehnic, o tactică așa de excelenți, dar dorința asta de a câștiga a fost extraordinară. Și aici pot să dau niște exemple, acum nu știu dacă supăr pe unul sau pe altul, dar Magda Lozniceru, Timofte Daniela, Ionescu, Cristina, Radu Ionescu de la București a fost un jucător extraordinar de ambițios și a avut și rezultate foarte bune. Da? Și asta se vede și în viața de toate zilele. Deci, oameni care s-au realizat ca și, eu știu, profesie, da? Pentru că au avut această ambiție. Asta contează foarte mult. Ca și talente, sunt unii jucători care sunt talentați, sunt și muncitori, dar aici mai intervine, poate nu numai la noi în țară, dar în special la noi în țară, pentru că noi după ce ajungem în categoria de seniori sau elit, șansele noastre de a evolua miraculos sau extraordinar pe arena internațională sunt minime, pentru că acolo intervin cheltuielile pentru a participa la aceste competiții și de asemenea timpul necesar pentru antrenamente și de a participa la aceste competiții. Deci la noi, practic, viața de sportiv se încheie când un sportiv termină facultatea. Dar unde am vrut să spun este că atunci când ești talentat și ești dornic în a munci, intervine apoi școala. Pentru că niciunul dintre sportivii noștri nu își dorește să ajungă antrenor de badminton sau profesor de educație fizică. Poate că acum, în ultima vreme, mai sunt una, două sportive care își încearcă norocul în ale antrenoratului, dar ceilalți toți urmează Politehnica, Facultatea de Medicină, Facultatea de Drept studii superioare care nu au legătură cu sportul. Și atunci o mare parte din timp este dedicată învățăturii. Și atunci, dacă reușești tu, în primul rând, ca și sportiv, să îți împarți timpul în așa fel încât să îți satisfaci și dorința arzătoare de a excela în sport, în badminton în cazul nostru, și să fii și la fel de bun în școală, atunci, într-adevăr, poți să spui că ai găsit elefantul alb. Da, dar uite, treaba asta a fost dovedită pe plan internațional, nu? Acum nu vreau să deschid un subiect așa, dar la noi, de exemplu, cineva care face sport de performanță este ajutat să facă studii superioare. La badminton, de exemplu, pot să dau un exemplu, un jucător danez, Rasmussen, care a fost student la medicină, acum nu mai știu, anul 3-4, a întrerupt un an de studii ca să se pregătească pentru campionatul mondial, pe care culmea l-a câștigat. Cred că în 1999, a jucat cel mai lung meci din istoria badmintonului pentru ora aia, o oră și jumătate, decât un meci de fotbal, și l-a câștigat cu un jucător chinez. A fost un meci foarte disputat. Și pe urmă și-a continuat studiile și a terminat medicina. Da? Deci, uite că se poate face și sport și facultate.